Seria Timpul ca aliat, capitolul Frumusețea care vine din interior. Episodul 4. Iubirea fără competiție. Cum încetezi să te compari? Compararea este una dintre cele mai invizibile forme de epuizare. Rare ori o recunoști direct, dar o simți. O simți când vezi succesul altcuiva și în tine apare o încordare. O simți când privești frumusețea altcuiva și începi să te evaluezi. O simți când cineva primește atenție și tu îți recalibrezi valoarea. Compararea nu este doar despre competiție, este despre nesiguranță. Și nesiguranța constantă consumă o vitalitate. Trăim într-o cultură în care comparația pare inevitabilă. Social media amplifică, industria frumuseții amplifică, industria succesului amplifică, dar comparația este o alegere interioară, pentru că adevărul este acesta. Nu poți iubi și compara în același timp. Iubirea presupune prezență, compararea presupune evaluare. Iubirea spune, ești suficient. Compararea spune, unde mă situez? Și de fiecare dată când te întrebi unde mă situez, te îndepărtezi de tine. Compararea transformă o viață într-o cursă, iar o cursă nu are liniște. Nu există suficient loc pentru toți în competiție, dar există suficient loc pentru toți în autenticitate. Problema comparației nu este că vezi ce fac ceilalți, este că îți măsori valoarea prin ei. Și valoarea măsurată prin exterior devine fragilă. Frumusețea interioară nu crește în competiție, crește în asumare. Un om sigur pe el nu se compară, observă, învață, dar nu se micșorează. Compararea constantă activează stresul. Stresul repetat rigidizează expresia. Rigiditatea devine trăsătură. O persoană care se compară permanent devine tensionată. O persoană care se acceptă devine magnetică. Magnetismul autentic nu vine din superioritate, vine din stabilitate. Când nu te mai compari, se întâmplă ceva eliberator. Începi să te bucuri de ceilalți, fără să te simți amenințat. Poți admira fără să te micșorezi, poți susține fără să concurezi, poți învăța fără să te critici. Și aici apare iubirea matură. Iubirea care nu este posesivă, nu este competitivă, nu este comparativă, este expansivă. Iubirea fără competiție începe cu o decizie simplă. Compararea se face doar cu tine din trecut. Nu cu prieteni, nu cu colegi, nu cu necunoscuți, nu cu standarde imposibile, ci cu tine. Am crescut, sunt mai calm, sunt mai clar, sunt mai echilibrat. Aceasta este singura comparație care construiește. Restul e zgomot. Când încetezi să te compari, îți recapeți energie. Și energia recuperată devine vitalitate, vitalitatea devine lumină, lumina devine frumusețe, frumusețea devine prezență și prezența devine magnetism. Nu trebuie să fii mai bun decât cineva, trebuie să fii mai coerent cu tine. Iubirea fără competiție este una dintre cele mai rare forme de maturitate, pentru că este ușor să concurezi, este greu să te așezi, dar când te așezi, timpul nu mai este amenințare, devine evoluție. Și evoluția nu este despre a-i depăși pe alții, este despre a te depăși pe tine.